Bună și bine v-am regăsit! În această seară m-am întors cu un nou video și adică video în care o să vă vorbesc despre experiența mea de a patra lună a sarcinii. Dacă mă urmăriți și ați văzut video în care vă vorbesc despre primul meu trimestru de sarcină, știți că eu am suferit de grețuri și dacă nu ați văzut acel video, oricum vă invit să-l vizionați pe canalul meu. Oricum, începutul la această patra lună de sarcină, eu tot sufeream de grețuri și am făcut un control de rutină la doctoriță și în care una dintre chestii care mi-a făcut m-a cântărit și atunci s-o băgat de seamă că eu de la începutul sarcinii până la începutul la patra lună pierdusim 5 kg. Așa că doctorița a decis să-mi prescrie o rețetă cu un fel de niște pastile appunto pentru grețuri, ca să pot să mănânc ceva mai mult, ca să nu continui să scap din greutate. Însă și eu acele pastile nu le-am cumpărat pentru că mi-au fost prescrise, era într-o joi, deci vineri și sâmbătă nu le-am cumpărat, pentru că vreau să aștept marțea următoare, cum ar veni, pentru că atunci intra 13-a săptămână de sarcină și eu citisem și auzisem că multe femei care la începutul sarcinii au suferit de grețuri, la începutul la patra lună aceste grețe au dispărut, așa că nu am vrut să cheltuiesc bani, am spus mai așteptăm aceste 3-4 zile, tanto nu schimbă nimica și dacă aceste grețuri nu dispar, eu mă duc și cumpăr acelea. Scuze. Oh, mama. Acelea pastilele care mi-au fost prescrise. Dar marțea următoare, cum ar veni, mi-aduc aminte pentru că e normal după 3 luni în care stai rău, prima zi care chiar stai bine, ți-o duci aminte. Marți era prima zi de la 13-a săptămână, m-am trezit și mă simțeam bine, adică nu aveam niciun fel de greață. Gustul acela amărui așa l-aveam, dar greața nu. Sincer să fiu, am rămas surprinsă, un pic șocată, pentru că chiar nu credeam că de la noapte la zi greața o să dispară complet, dar așa au fost. În acea zi, oricum mi-aduc aminte că am reușit să-mi iau micul dejun, am mâncat ceva lejer la prânz, dar seara nu am reușit să mănânc aproape nimica, pentru că mi se pare și normal, chiar dacă eu stăteam bine, având 3 luni, 2 luni, mă rog, 2-3 luni cât au fost, în care eu am mâncat numai lucruri uscate și puțin oricum, stomacul nu mai era obișnuit să mănânce cine știe ce. Oricum, încetul cu încetul am început să mănânc mai mult. Mi se pare că după o săptămână sau 5 zile, așa, au trecut și au dispărut și acel gust amar care îl aveam în gură permanent, au dispărut și acela tot așa, la fel ca grețurile de pe o zi la alta.
și, cum să spun, am început să mănânc așa. Nu a fost o chestie chiar așa de simplă și ușoară, pentru că mi s-a întâmplat, nu știu de ce, deci dacă găteam eu, dacă făceam eu de mâncare, nu știu, cred că mă săturam de mirosul în timp ce îl pregăteam și mâncării, deci mirosul mâncării, și când mă puneam la masă să mănânc, reușeam să mănânc vreo 2-3 bucături și făceam să închidea stomacul și nu mai reușeam să mănânc nimica. Și mi s-a întâmplat și de vreo 2-3 ori să-mi vină chiar să vomit. Deci nu mai aveam nicio greață, nici nimica, dar nu știu, dacă găteam eu, mi se întâmpla această chestie, pentru că dacă gătea maică mea, soacră mea sau prietenul meu, reușeam să mănânc felul 1, 2, felul 2, fructa și tot așa, să diger totul perfect și să nu, și stăteam bine. Oricum, după aceea, ce s-a mai întâmplat, oricum, în primele luni, să știi că cum să spun, în periodul sarcinii, sunt anumite alimente care nu este bine și nu se poate consuma, mai ales dacă scuzați-mă, nu știu de ce cască, nu e târziu, e 8:30 seara, dar nu știu de ce cască. Oricum, cum spuneam, deci eu nu sunt, trebuie să fac atenție la anumite alimente, pentru că nu sunt imună la toxoplasmoză, nu știu cum să spune în română, sper să se spună așa, dacă nu, sper să mă fi înțeles oricum. Și deci atunci când am început să stau bine, deci când stai rău, nu faci caz că acele alimente nu poți să le mănânci, pentru că stai așa de rău că te mulțumești cu ceea ce poți să, stomacul tău îți permite să reții înăuntru. Dar atunci când începi să stai mai bine, ai vrea să mănânci acel salam, ai vrea să mănânci acea brânză, vrei să mănânci maioneză sau nu știu ce, și nu poți să le mănânci, sau eu nu puteam să le mănânc și așa eram un pic mai măfturoasă, cum să spun. După care au început să apară și primele pofte. Am avut pofte și de lucruri și mâncăruri sărate și mâncăruri dulci, dar nu a fost nimic de exagerat. Vai, Doamne, dacă nu mănânc acel lucru mor acum. Nu, erau așa niște pofte. Eu oricum am fost norocoasă, pentru că pot să spun că poftele mele au fost, cum să spun, cum să spunem, în soma, mi-a fost ce am vrut ceea ce am avut poftă, mi-a fost dat. Ok, după care în a 4-a lună de sarcină am fost și din nou la Torino, la spital, ca să fac al doilea prelev de sânge pentru tritest. Nu știu în română cum să spune. Dacă vreți să știți mai multe despre acest argument, vă invit din nou să vizionați pe canalul meu video de primul trimestru meu de sarcină. Oricum, m-am dus și am făcut și acel al doilea prelev de sânge. Am vorbit cu o doctoriță de acolo, așa, care nu numai mie, la toate femeile care trebuia să facă acest al doilea prelev. Ne-au explicat bine la ce trebuie și așa mai departe. Ne-au spus că după acest prelev, în următoarele 3 zile, dacă am fi fost, cred că să spun așa, sunate de spital, însemna că ceva nu este în regulă și ar trebui să ne ducem din nou la spital să facem alte teste. Dar dacă în acele 3 zile următoare nu ne-ar fi sunat nimeni, nu înseamnă că era totul ok. Deci imaginați eu cum am trecut acele 3 zile, mai ales pentru că la mine nu au fost 3, dar au fost 5, pentru că în mijloc era și sâmbătă și duminică. Oricum, au trecut acele zile
și nu ne-au sunat nimeni, deci totul era cu bebele, era ok. Și după, nu știu, o săptămână, două, nu mi-aduc aminte cât, mi-a ajuns acasă oricum rezultatul de la analize și era totul ok. Odată ce am avut această veste bună că oricum lucrurile, să spunem așa, mergeau destul de bine, am început să facem, chiar dacă nu știam dacă e fetiță sau băiat, am început să fac primele cumpărături pentru bebe și am făcut și un video unde v-am arătat ceea ce am cumpărat. După care, să spunem așa, cu stomacul am început să stau un pic mai bine, a început să se vadă oficial burtica, pentru că înainte, da, neamurile, prietenii și tot așa, care știau că sunt însărcinată, vedeau și înțelegeau, deci că da, este burtică de gravidă, fiind și slăbuță, s-a văzut imediat sarcina mea, dar oricum știți, lumea de pe stradă când te vede nu știe dacă ești gravidă sau ești grasă. În această a patra lună, la mine burtica a ieșit afară și se vedea clar. După care au început să apar nou simptome, deci nu am trecut așa prin așa de bine. Ce scuză! Nu știu, chiar îmi cer scuze că nu înțeleg de ce tot îmi vine să casc. Cum spuneam, scuzați-mă. Deci am avut alte simptome, am început să sufăr de presiune joasă și deci înainte de ora 12 pentru mine nu era bine să ies din casă, pentru că de un momentul în altul, deci nu aveam niciun fel de preaviz, să spun așa, vezi, Doamne, că încep să mă simt rău, nu, deci dintr-o dată mi se făcea cald, mi se măiau picioarele, deci era periculos să ies din casă, așa că ieșeam cu cățelul la plimbare aici, prin cartier, da, nimica de deosebit. Și după care am început să sufăr un pic de durere de spate, am început să sufer de cârcei la picioare și nimica, dar în restul am început să stau oricum mai bine și ca orice, cum să spun, mămică în devenire, acum așteptam să se simt bebele dacă se mișcă sau nu se mișcă. Și înainte nu a fost chiar pentru mine, mai ales nu a fost chiar așa plăcut, pentru că simțeam că un fel de, parcă ceva care mă gâdilă, așa, și nu a fost chiar, nu am fost chiar așa de entuziasmată, chiar îmi ziceam, sper să fie altfel când îl simt, că să mișcă, să nu fie tot timpul așa, pentru că nu mă simțeam confortabilă. Oricum, încetul cu încetul, mișcările au început să fie mai puternice. Mi-aduc aminte că eu mă puneam în pat după seara, mă uitam la televizor, îmi puneam mâinile pe burtică și la un moment dat simțeam bebele că se mișcă. Și da, aceste mișcări le simțeam numai seara. Nu știam acum dacă bebele se mișca sau nu se mișca. Eu, cum ziua nu-l simțeam, îl simțeam numai seara. Și mi-aduc aminte că într-o seară eram așa de obosită că chiar m-am pus în pat și am adormit. La un moment dat m-am trezit că trebuia să merg la baie și când m-am trezit am spus, ai, Doamne, am adormit și nu l-am simțit dacă se mișcă sau nu și m-am, cum să spun așa, un pic preocupat, eram un pic preocupată că zic, vai, Doamne, cine știe dacă este totul bine sau nu, dar oricum pe aceea l-am simțit mai târziu și scuzați-mă, și oricum a fost totul bine și
odată după ce a trecut și acest primul entuziasm, pentru că simțeam bebele că se mișcă, a venit o altă etapă, cum să spun așa, adică acum eram curioși să aflăm apuntul sexul bebelui. Dar despre acest argument o să vă vorbesc în următorul video. Eu ce pot să spun, îmi cer scuze că nu stau tot timpul cu ochii în obiectiv, dar nu sunt obișnuită, de asta mă uit și în jur, dar știu că nu-i frumos, dar sper să mă înțelegeți și îmi cer scuze. Eu vă invit încă o dată dacă vă face plăcere să vizionați să vă înscrieți pe canalul meu de YouTube, să vizionați și celelalte video. Vă invit pe pagina mea de Facebook, Ali Beatrice 90, și pe pagina mea de Instagram, nu știu cum să spune pe Instagram, oricum tot Ali Beatrice 90. Și nemica, eu vă salut și sper să ne revedem în curând cu un nou video. Pa, pa!